Salutare tuturor! Azi când joc Garden. Asta e ferma mea. Aprinși mutații. Foarte bine. Îl perisit. Azi o sculegem în grădină. Azi vedem câteva eventuri, dacă o să avem noroc. Văd că e event de ploaie și de noapte. Hai să le vindem. Foarte bine. Spunem nici ceva termen seed. Aici am pus ca să fac mai un mangos. Cam mic mangos. Uite nimic. Uitați-vă la asta, uitați-vă că nimic e acest mango. Am dat atâți bani degeaba. Mă duc puțin să văd ceva complet. Aici am băgat să luăm și noi un nou. Am dat pe un fruct. Avocatul de aur, de gold. Verifică câteva semne.